Bună ziua și bine ați revenit la Academia de Litigi. Astăzi vom avea, așa cum sunteți obișnuiți, o nouă discuție de gală, pentru că invitatul nostru este profesor universitar, avocat și de ceva ani și decanul Facultății de Drept a Universității București. Răzvan Dincă, bine ai venit la Academia de Litigi. Mulțumesc foarte mult pentru invitație, Cosmin. E o onoare pentru mine să încerc să fiu partener într-o discuție de dinamismul cu care ne obișnuit. Sunt convins că va fi un dialog excepțional. Hai să spunem prietenilor care ne urmăresc că ne-am propus să abordăm două teme în cele două discuții pe care le avem. Prima dintre ele fiind dedicată facultății de drept, așa, ca fenomen în totalitatea ei, dar și misiunii de administrator al facultății de drept, care este decanul, dacă vorbim în limbajul legii 31/90. Și începem abrupt cu întrebări legate de această funcție de decan, de conducerea facultății de drept. Ce presupune ea exact? Și am și eu o curiozitate, știi, în postura asta în care mă găsesc, că am privilegiul de a-mi satisface curiozități. Câte ore pe zi, lună, an, muncește ca decan Răzvan Dincă? Pe de o parte, lupt cu ierarhia universității pentru a nu trebui să semnez condica spre a evidenția toate aceste ore de activitate. Dar știu că am semnat la începutul misiunii un angajament unilateral, conform căruia urma să-mi petrec 16 ore pe săptămână, doar în exercitarea funcțiilor administrative aferente calității de decan. Fișa postului, cum ar veni, așa zice. Exact. Dar atâta, nu spunea care sunt activitățile, spunea numai care e timpul, 16 ore pe săptămână. De atunci n-am mai cronometrat. Sper că mi îndeplinesc această obligație. Nu s-a semnalat neîndeplinirea ei. În principiu însă educația de avocat de 20 de ani deja înainte de a deveni decanul facultății m-a învățat că lucrezi cât e nevoie pentru proiect, până se realizează proiectul. Și în consecință dau tot timpul pe care mi-l cerem. Și acestea dintre multele mele însărcinări. Și mă tem pentru tine că s-ar putea ca măcar în anumite momente să fie mai împovărător. De 16 ore ar fi 2 zile pline. Sunt săptămâni în care petrec toate zilele pline la facultate. 10 ore sunt de activitate didactică, încă pe atât cel puțin e necesar pentru pregătirea orilor de activitate didactică. În rest, teoretic, ar mai trebui să și scriu, să fac și ceva cercetare, să particip la conferințe, etc. Dar, de multe ori, restul până la toate zilele, tot programul la facultate, îl dau activității administrative. Am înțeles. Și ce ar presupune sau care ar fi provocările acestei funcții de decan în măsura în care se poate, care este partea, cum să spun, de impact sau de interes pentru studenții la drept, pentru practicienii care toți... E o comunitate uriașă, dacă am defini, cum vorba englezului, stakeholderii, interesați de facultatea sau de activitatea Facultății de Drept a Universității București. Cunosc eu niște zeci de mii de oameni din București, ca să zic așa. Deci, din perspectiva publicului exterior, care sunt provocările conducerii facultății? Cred că orice funcție de genul acesta este atâta de grea și de responsabilă cât ți-o mai și faci. Există o parte de simplă gestiune a problemelor curente. Organizarea calendarului activităților didactice, a calendarului conferințelor, activităților de cercetare, ședințe curente de stabilire a tot felul de probleme care se ivesc. Pe lângă asta, uneori constați că sunt niște modificări mai sistemice care pot să vizeze conținutul programelor, tipuri de predare, tipuri de evaluare, tematica evaluării, scăderea sau creșterea randamentului didactic pe una sau alta dintre aceste zone. Infrastructura, care uneori ajunge să se învechească sau să devină inadecvată sau să nu conțină dotările necesare pentru implementarea noilor tehnologii și așa mai departe. În momentul acela îți propui singur să intervii ca să încerci să remediezi și acolo s-ar putea ca dimensiunea intervenției să fie de la ceva foarte mărunt și până la o reformă, o regândire, o restrategizare a unui obiectiv important al facultății.
decanul cumva ar trebui să aibă un bun instinct în a semnala punctele unde asemenea intervenții devin necesare, a nu schimba decât ceea ce e necesar să fie schimbat și e bine să fie schimbat și a ști să distingă între ele, cum spunea Marc Aurelius într-un gând, între ce trebuie schimbat și ce e mai bine să rămână așa cum este. Și de asemenea să-și măsoare în funcție de asta intensitatea intervențiilor și colectivul, echipa cu care va lucra la ele. Bun. Și cum ar fi previzibil, probabil, și pentru cei care n-au cum să cunoască problemele așa cum le cunosc cei din interior, cele mai mari provocări sunt marile schimbări în acest mers de croazieră de succes al facultății noastre. Da, noi avem niște obiective de performanță constante. Trebuie să avem cifre cât mai bune de integrare în profesiile juridice ale absolvenților noștri, măsurăm în fiecare an randamentul la examenele de admitere în profesii, măsurăm în fiecare an promovabilitatea, abandonul școlar, adaptarea pe baza feedback-ului pieței pe care îl primim mai ales în stadiul programelor avansate de master și de doctorat la nevoile de asistență juridică ale pieței și așa mai departe. Astea sunt obiective constante. Dar din ele se pot desprinde sarcini, să spun așa, mai specializate. Văzând, spre exemplu, o tendință multianuală pe de o parte, adaptarea la cerințele pieței, pe de altă parte, calitatea studenților veniți din pregătirea preuniversitară, a trebuit să regândim programul de licență în ansamblu său. Constatând că nu există specializări suficiente în raport cu nevoile economiei în dezvoltare a României pe anumite zone, a trebuit să dezvoltăm niște programe de master care la rândul său vor genera specializări și în rândul colegilor universitari care predau la acele programe și care trebuie să își pregătească o bună calitate a predării în cadrul lor. Și așa mai departe. Deci trebuie să fim mereu atenți la toți și la toate și să încercăm să ne adaptăm la provocările exterioare pe care noi avem misiunea să le satisfacem. Da, înțeleg. Apropo de schimbările astea, mă întrebam, știu că acum 3-4 ani, cred că sunt, cu siguranță tu ți amintești anul exact, a existat o modificare a curiculei universitare, se cheamă, practic... Machetei programului de licență sau a planului de învățământ în programul de licență. Întrebarea ar fi, fără să intrăm, deci nu vorbim aici de enumerări exhaustive, de ce era nevoie, în ce a constat ca repere esențiale această modificare și pe de altă parte, eu sunt conștient că e o altă întrebare, dar încerc așa să pun pe masă nedumeririle mele într-o oarecare dinamică. Spre exemplu, mi închipui eu acum, apropo de ceea ce spuneai, că monitorizați și e nevoie să interveniți și o faceți. Uite, la ora asta nu știu nicio facultate, cel puțin din România, poate nici afară, să existe în programa obligatorie dreptul internetului, contracte inteligente sau mai știu eu ce, lucruri de genul ăsta. N-am niciun dubiu că în 20 de ani de acum înainte, mai multe materii împărțite pe acest drept al tehnologiei, să spunem, o să devină basic, poate nu pentru toată lumea, dar pentru o parte din cei interesați să practice în domeniile respective. Și întrebarea mea este absolut cu inocența pură a celui care nu și-a pus niciodată problema asta, că nu mă confrunt prin natura preocupărilor mele. Când și cum monitorizează, cum privești tu personal, nu neapărat facultatea, când e momentul să începi să te dedici unor domenii care se nasc din nimic, ca să spun așa? Acum trebuie să recunosc, nu avem o metodă sacrosanctă în această direcție, dar pentru reforma pe care ai evocat-o, aceea care se implementează în acest moment în anul al 3-lea și în cei mai mici, care deci va finaliza anul viitor primul an de realizare integrală, observația de plano era că machetele universitare nu se schimbaseră de vreo 30 de ani, în mod fundamental.
Timp în care totuși România evoluase destul de mult și din punctul de vedere al culturii democratice, care antrenează anumite consecințe foarte directe și tehnice cu privire, să spunem, la materie de republic, și din punctul de vedere al apartenenței la instituții europene și euroatlantice, care de asemenea impactează puternic dreptul public, și din punctul de vedere al dezvoltării economice și al dinamicii fenomenelor economice care afectează masiv dreptul privat, și din punctul de vedere al schimbării legislațiilor fundamentale și din cauza lor a schimbării întregului sistem legislativ, începând cu Constituția, continuând cu conturile, terminând cu multe legi speciale și cu implementarea celor 200-300 de acte normative europene, care au modificat practic tot peisajul dreptului. Da. Noi continuăm să avem aceeași machetă cu aceleași materii de dinainte de toate aceste modificări. După care am făcut noi facultatea. Nu trebuie să fii extrem... După care cu toții am făcut facultatea până la studenții care se află acum în anul al 4-lea. Și ei au făcut facultatea în fix aceeași structură a machetei pe care am urmat-o și noi. Da. Nu trebuie să fii extrem de subtil ca să înțelegi că o revizuire poate ar fi necesară. Da. După care însă trebuie să stabilești în ce constă această revizuire. Și aici trebuie să aplecăm urechea la semnalările mediului de afaceri cu privire la specializările de care este nevoie și pe care noi nu le furnizăm, la semnalările multelor generații de studenți care au parcurs aceste forme de pregătire și care știu cât le-a folosit și cât i-a lăsat rătăciți la începutul profesiilor lor, știu în ce măsură după aceea în dezvoltarea profesională ar fi avut nevoie poate și de formări acolo unde le-au lipsit sau dimpotrivă au simțit că are ineficientă, redundantă, inutilă o anumită parte a formării lor. Chestiunea asta se întâmplă pe bază permanentă, nu știu dacă știi, cred că Facultatea de Drept a Universității din București este e cea mai activă pe care o știu eu, din câte știu eu, în privința întâlnirilor de promoție. Noi avem foarte multe întâlniri de promoție. Se întâlnesc cu oamenii mai întâi doar la 10, 20, 30 de ani. Da, în fiecare an se împlinesc 10 ani de la o promoție și 20 de la alta și așa mai departe. Deci, practic, din perspectiva facultății, lucrurile astea sunt curente, chiar dacă din perspectiva promoțiilor sunt relativ rare. Și cu ocazia lor, oamenii povestesc despre cât le-a folosit facultatea, despre ce a fost bun în ce le-a folosit ea și despre ce n-a fost suficient în ce le-a dat ea. Da. Este și o bună posibilitate de monitorizare a carierei care s-a clădit pe baza a ceea ce facultatea asta a furnizat. Masterele regrupează adesea și profesioniști ai dreptului în anumite zone. Dialogul cu ei despre nevoile lor, despre întrebările lor în domeniul juridic și așa mai departe, e o formă de a semnaliza ceea ce facultatea formează suficient și ceea ce formează insuficient. Jurisprudența, dreptul are particularitatea asta spectaculoasă că, cum să spun, aplicarea lui și deprinderea lui se poate măsura în acțiunea concretă a autorității. Ea semnalează unele carențe sistemice. Sunt lucruri care nu sunt înțelese de către jurisprudența noastră. Toate lucrurile astea trebuie cumva centralizate. Noi am încercat asta la nivelul departamentelor și al Consiliului Facultății, în care sunt reprezentanți studenți. Am luat mult în considerare solicitările lor și a ieșit un program foarte bogat. Pentru că am menționat aportul studenților, trebuie să le fiu foarte recunoscător. Am reușit să îi convingem pe studenții noștri să accepte un program de studii cam cu între un sfert și o treime mai greu, mai bogat, mai cuprinzător decât programul de studii anterior. Mai multe ore? Mai multe ore, mai multe materii, mai multe examene în sesiuni la fel de scurte sau chiar mai scurte. Asta este un lucru foarte greu de acceptat în principiu pentru un student care vrea să învețe cât mai puțin. Cu toate astea, pentru viitorul jurist, pentru care, iată, studentul este gata pregătit să devină,
și are o conștiință profesională deja dispusă să accepte sacrificiile care decurg din calitatea de viitor jurist, pentru mine a fost o mare surpriză să constat că la nivelul întregii populații studențești a facultății a fost îmbrățișat acest proiect și ei au contribuit foarte mult la consistența lui. Acum, în ce constă consistența lui? Scuze, nu-ți pierde ideea. Ce înseamnă întregii populații? Au făcut un plebiscit? Cum a fost toată lumea de acord? Reprezentanții în Consiliul Facultății de Drept, 25% dintre membrii Consiliului sunt reprezentanți ai studenților. Sunt fiecare an de studiu de la licență este reprezentat, de asemenea programul de învățământ la distanță are 2 reprezentanți, doctoranzii au un reprezentant, masteranzii au un reprezentant. Studenții au avut o poziție unitară. Am înțeles. În toate dezbaterile care au fost lungi, au fost extrem de tensionate, toată lumea și-a pus toate capacitățile la încercare în aceste dezbateri. Sunt grele dezbaterile astea. De-aia și se întârziase atât, pentru că s-a evitat să se creeze nivelul de tensiune, aproape războiul decizional care a premers această nouă licență. Dar până la urmă, soluția care a rezultat, cred, este satisfăcătoare pentru multă lume. Cu timpul, tot mai mulți descoperă virtuțile ei și sperăm să-i descoperim și rezultatele bune cu ocazia absolvirii de către noi de generații a acestui nou program. Ce totuși cred important că a adus el? Pentru că sunt mai multe ore, un câștig în ore de studiu, deci în intensitate a pregătirii, îl au toate materiile fundamentale. Civilul, penalul, procedurile, dreptul public, dreptul administrativ, dreptul constituțional. Toate au mai multe ore dedicate. Interesant. De regulă, chestia asta nu o faci, pentru că dacă o faci, e în detrimentul materiilor specializate. Ai un anumit timp, dacă faci mai mult chestii de bază, faci mai puțin chestii specializate. Asta este, timpul e inelastic. Pentru că s-a acceptat în general să lucrăm cu toții mai mult, și profesori și studenți, noi am reușit să creăm în cumul, ca să spun așa, și o foarte bogată specializare pe materii opționale. Și practic în fiecare semestru, fiecare student urmează pe lângă 5 materii obligatorii, între care sunt grupate materiile fundamentale, cărora li se dedică foarte mult timp, foarte multe semestre, mai poate adăuga 2 materii opționale pe semestru. Asta înseamnă în total 18 materii opționale. Opțiunile se satisfac în ordinea rezultatelor obținute în anii precedenți, ceea ce face ca studenții foarte buni să urmeze practic parcursul pe care îl decid singuri în privința acestor materii opționale. Și asta permite în principiu deja urmarea unor linii de specializare. Un student foarte bun are instrumentarul instituțional care să-i permită să-și aleagă deja specializarea încă din anii cursului de licență. Desigur, după aceea am făcut între timp și reforme succesive de dimensiune mai mică, dar global foarte consistente și în legătură cu programele de master și acolo avem o diversificare a opțiunilor posibile și o domeniu de master foarte, foarte vast, cu vreo 15 programe, cu vreo 15 opțiuni de specializare care sunt școlarizate constant, deci au cerere pe piață. Depindem de piață. Am introdus de altfel facultatea în această logică a pieței. Din păcate, politica de finanțare guvernamentală ne forțează să urmăm și logica pieței. Zic că logica pieței nu e din păcate, e din fericire cumva. Trebuie să fie Știți, logica pieței e inconfortabil. De asta am zis din păcate. Din partea celui care este supus presiunilor pieței, mă rog, e un joc greu. Înțeleg că piața poate să te împingă undeva unde nu neapărat îți dorești sau este zona cea mai corectă. Și acolo e rolul nostru să preluăm de la piață impulsurile ei sănătoase. În definitiv, noi piața trebuie să o servim. Nu suntem... De asta ziceam că e din fericire. Ea ne justifică. Scopul pentru care procem juriști este ca să avem cu ce să acoperim nevoile ulterior. Piața nu cântărește calitatea, uneori piața nu știe ce vrea. E oarbă piața. Adevărat. Și acolo ne revine nouă ca, folosind seva bună care ne vine din cererea ei,
să furnizăm calitatea despre care noi s-ar putea să fim mai buni judecători decât piața atunci când o furnizăm și să evităm compromisurile. Uneori, mă rog, spre exemplu, ca să fiu destul de concret, din cauza pieței noi trebuie să avem, din cauza proastei finanțări publice, noi trebuie să avem 600 de studenți pe care nu-i putem sprijini numai cu alocații bugetare, întrucât din rațiuni care țin de alocarea alocațiilor bugetare în cadrul universității, nouă ne vor reveni numai 300 de alocații maximum. Ceilalți 300 de studenți trebuie să-și finanțeze singuri activitatea, cu taxe, care au trebuit crescute. E o logică de piață, dar vă asigur că toți studenții vor spune că asta e din păcate. Faptul că noi avem relativ mulți studenți plătitori de taxă face ca formația de lucru să fie mari. Se cunoaște, este un principiu pedagogic de bază. Cu cât formația de studiu e mai mare, cu atât lucru personalizat cu fiecare dintre membrii ei e mai redus. Că nu mai e timp, n-ai cum că să-i nu mai e timp. Același coordonator al studiului are o formație mai largă, cu mai mulți membri, fiecare dintre ei primește mai puțin, practic, din efortul său, cumva, o proporție mai mică din efortul său. Asta, de fapt, nu conduce la creșterea calității învățământului. Asta vă spun, sunt mereu într-o tentativă de echilibrare a presiunilor care vin, pe de o parte, din nevoia de a păstra o calitate a studiilor, o calitate a studenților, pe de altă parte, din nevoia de a multiplica numerele pentru a te susține financiar, pentru a susține financiar întreaga activitate și aia destinată studenților de elită, care de altfel sunt în orice formație de studiu absolut esențiali. Ei trag după ei restul lumii. Să ai niște 2, 3, 4, 5 studenți foarte, foarte buni în fiecare formație de studiu ajută întreaga formație. Îi ridică automat nivelul adresării și nivelul pregătirii și practic reprezintă și o motivare intrinsecă să fie ajunși din urmă sau, mă rog, să fie însoțiți de colegii lor în nivelul de dezbatere și de reflexie la care pot ajunge. Din punctul ăsta de vedere, suntem într-un proces dinamic, poate inconfortabil, dar niște succese am avut deja, așa că rămân optimist. Am înțeles. Foarte interesantă perspectiva și așa cât de multe fațete sunt incluse în problema asta. Acum, până la încă câteva întrebări de-astea despre diverse schimbări și dacă și când o să le vedem, cum ai sintetiza diferența dintre studentul din anul 2025 și studentul din anul 1995 la drept? Că trebuie că îți mai amintești cum era pe vremea când erai tu student și colegii tăi. Eu sunt la fel ca atunci. Dar nu mai ești student. Ei nu mai... Da, în bună măsură mă simt foarte solidar cu ei. Într-un fel sunt și acel student în continuare în viața mea de astăzi. Practic programul meu este cam la fel ca atunci. La fel de mult la facultate. Și dai examene, da. Deci asta este. Și ești la fel de mult la facultate. Înveți și dai examene. Studentul din 1995 era selectat la facultatea de drept pe o concurență de un student admis din 20 de candidați. Da. Astăzi el este selectat în anii buni, dacă ne raportăm doar la locurile bugetate, deci selectat la jumătate din locuri, la cele subvenționate de stat, un student din 5 candidați. Dacă ne raportăm la toți studenții, inclusiv la cei care sunt admiși pe locurile cu taxă, inclusiv la cei care sunt admiși la învățământ la distanță, practic, toți candidații care reușesc să obțină la examenul de admitere nota minimă 5 sunt admiși într-un program al facultății de drept. Asta face ca mediile să fie mai puțin selectate. Asta face ca cel puțin în nivelul de pornire să nu poată să fie la fel de ridicat din punct de vedere metodologic și al maturității profesionale care exista în urmă cu 30 de ani. Nu este vina nimănui, e un fapt. Și noi trebuie să-l gestionăm.
Noi din acești studenți trebuie să scoatem viitorii buni juriști ai țării cam cu aceeași presiune cu care trebuiau să facă asta și cei care îi primeau doar pe primii 5% dintre candidați în 1995. Și asta implică și o altă fișă metodologică pentru mai ales anii mici, unde trebuie mai mult decât pe vremea aceea să îi înveți pe studenți cum să abordeze o problemă, cum să o identifice ca să poată avea o metodă de rezolvare a ei. O problemă în general. Ei nu știu cum să învețe atunci când încep să învețe la drept. Ei nu știu cum să se raporteze afectiv la formatorii lor, care nu mai au, ca să spun așa, apropierea aceea camaraderească din liceu. Teoretic, ar trebui să fie niște profesioniști de elită care livrează un discurs ex cathedra, mai puțin preocupat de particularitățile emoționale ale tânărului aflat oarecum înfrigurat de puhoiul de informații pe care trebuie să-l asimileze într-o sistematică care îi se pare complicată și extrem de nouă, s-ar putea ca din punct de vedere emoțional să clacheze în raport cu muntele acesta care îi se arată brusc în față. Noi trebuie să gestionăm chestiunea asta, să ne coborâm de pe munte, să-l luăm de mână, să ne adaptăm la nevoia lui și la limbajul lui, pentru că el este clientul nostru, el este cel pe care trebuie să-l facem mare și trebuie să facem în așa fel încât să-l facem mare cu instrumente care lui sunt necesare pentru a crește de acolo de unde l-am luat, de acolo de unde este. Deci, asta implică niște forme de comunicare emoțională probabil mai amplă decât pe vremea studentului din 1995, implică o formare de bază metodologică de care poate studentul din 1995 nu avea nevoie, implică însă, și poate vom ajunge la asta, o adaptare la noile tehnologii, care noi tehnologii au schimbat și mentalul candidaților noștri deveniți studenți și apoi juriști, au schimbat mentalul pentru că de regulă instrumentele pe care le poți convoca îți schimbă modalitatea de lucru și chiar și modalitatea de a gândi și noi trebuie să stăpânim această schimbare și să îi păstrăm și capacitatea ei formatoare și, cum să-i spun eu, să nu transformăm noile tehnologii într-o metodă de a scăpa de seriozitate, ba dimpotrivă în instrumente noi pentru a rămâne exigenți, serioși, sistematici și în deplină stăpânire a instrumentelor științei noastre. Și cu asta ai atins una din întrebările mele următoare. Aici dificultatea pe care o am este de a putea adresa întrebarea într-un fel în care poate primi un răspuns succint și nu vreo... Ce scuze dacă vorbesc prea mult. Te-am afectizat. Nu e vorba de asta, e vorba de... Mi-e clar că sunt la limita de a formula o întrebare care nu poate primi un răspuns digerabil în câteva minute. Și încep cu un exemplu înainte de a o formula. De chestie, apropo de metodă de examinare era doar vorba acolo, dar care e total diferit de ce eram obișnuit aici. Acum vreo 12-13 ani, nu mai știu când, la sfârșitul cursurilor care se fac la Chartered Institute of Arbitrators, îți iei acea diploma de fellowship. Ultimul examen constă în redactarea unui award arbitral pe baza unor date, premize care ți se dau și se cheamă, cred, open source. Poți să faci ce vrei cu cine vrei la capitolul o lege, o convenție, căuta pe internet un act normativ. Nu ai voie să vorbești cu cineva să-ți dicteze. Aia era regula examenului. De ce? Pentru că ceea ce interesează pe ei acolo este capacitatea individului, nu contează de unde își culege informațiile, de a redacta acel award. Foarte corect. Bun. Și acum eu întreb, în epoca inteligenței artificiale, în care deja am intrat și Dumnezeu cu mila ce urma mai încolo, dar e clar că epoca asta a început. La capitolul predării dreptului, dar și al aplicării lui, dacă totul o să fie realmente disponibil într-o fracțiune de secundă, întrebarea mea e, iarăși, fiind incapabil să-mi dau seama măcar în ce direcție să cer răspunsul, în ce fel trebuie să se schimbe predarea dreptului față de acum 30 de ani când te adresai cuiva și când am intrat eu la facultate era esențial
să știi diverse lucruri și pe aia să spunea să știi unde să cauți când îți mai trebuie ceva după ce știi principiile și regulile de bază. Da. Păi în 2040 nu mai trebuie nici să știi unde să cauți, că într-o fracțiune de secundă, dacă pui întrebarea care trebuie, o să ai răspunsul respectiv. Și eu întreb, nu sugerez nimic la răspuns. În ce fel se schimbă digerarea științei dreptului în epoca inteligenței artificiale? E bogat, foarte bogat în sugestii la răspuns întrebarea ta, Cosmin. E foarte bogat. Practic își are răspunsul în întrebare. Ai spus așa, dacă știi cum să întrebi, totul e la dispoziție. Asta trebuie să îl învețe facultatea pe student, acum ca și în 95, să știe unde să găsească. Dar adevărul este că sunt anumite lucruri pe care nu le poți găsi instantaneu dacă te confrunți pentru prima oară cu o problemă. Nu poți găsi clasificarea contractelor instantaneu. Păi trebuie să o știi, sigur. S-ar putea să trebuiască să cauți undeva pe o sursă externă clasificarea contractelor dacă nu ai în cap. Da. S-ar putea. Numai că îi pierde timp prețios în care ar fi trebuit să cauți altceva, acele lucruri care chiar e legitim să nu le ai deja în cap. Da. Deci, chiar și pe structura asta de ocean de informații care este mereu la un click distanță de oricare dintre noi, el nu substituie niște structuri interne pe care juristul trebuie să le dețină. Foarte aproape în această substituire merge inteligența artificială, care dă iluzia asta că orice o întrebi, ea îți răspunde și știe răspunsul la orice. În afară de faptul că dacă am crede că știe ea răspunsul la orice, noi chiar n-ar mai trebui să ne pregătim pentru nimic, pentru că se vor ocupa inteligența artificiale. Da. Simplu fapt că noi continuăm să avem universități, să încercăm să învățăm lucruri pentru a le valorifica prin intermediul inteligențelor umane astfel formate, sugerează că rămâne util acest demers. Și faptul că inteligența artificială, până una alta, e antrenată de oameni, iarăși arată o ierarhie. De unde rezultă că nu trebuie să o credem atunci când ea ne dă orice răspuns la orice fel de întrebare. Că, repet, din simplu demers al nostru de a ne afla încă în viață și de a ne pregăti profesional, rezultă că nu credem în ea suficient, că nu credem că ne poate substitui. Și atunci, să o folosim. Și asta trebuie să învățăm. Spuneai cum se vor schimba instrumentele profesorului de drept în epoca inteligenței artificiale. Profesorul de drept trebuie să îl învețe pe student la fel de mult drept ca și până acum și în plus o abilitate. Să verifice inteligența artificială atunci când îi pune când dă răspunsul la întrebările lui și să-i pună întrebări. Astea sunt, până acum nu trebuia să învățăm cum să lucrăm cu inteligența artificială. De acum trebuie. N-aveam pe agenda problema asta. În asta crește sarcina noastră. Crește sarcina noastră, nu scade. Nu trebuie să învățăm mai puțin pentru că informația e deja acolo. Nu. Trebuie să le furnizăm fix același trunchi stabil al sistematicii dreptului care este logica absolut esențial ca să poți pune întrebările corecte. Dacă nu deții în sine, în propria inteligență, sistematica sistemului de drept, care este extrem de complexă și de tehnică și de elaborată, nu știi să pui întrebările corecte, nici aparatul conceptual nu îl vei folosi corect, nici terminologia nu o vei folosi corect și dacă nu pui întrebările corecte, șansa unui răspuns corect nu există. Absolut. În al doilea rând, chiar dacă ai reușit să pui întrebările corecte, întotdeauna trebuie să verifici că și răspunsul este corect, ceea ce juristul bun trebuie să facă. Cum? Chiar verificând sursele pe care inteligența artificială le poate inventa, o spun din proprie experiență, este neîndoielnic. Certe. Deci nu suntem deloc la nivelul de tehnologie în care să se fie evitat aceste halucinații. În al doilea rând, tipul de raționament pe care îl furnizează în acest moment inteligența artificială este, vă rog să mă credeți, pentru profesorul de drept civil care sunt absolut nesatisfăcători. Deci nicio inteligență artificială n-ar trece examenul la contracte. Asta e foarte bine pentru moralul public de reținut. Vă asigur, numai oamenii pot trece acel examen deocamdată și ei o fac cu foarte mult succes și felicit pentru asta. Frumos spus. Ultima întrebare la capitolul ăsta și pe aia mai avem încă una ca să închidem frumos cercul ăsta despre facultate. Bănuiesc că ți-ai pus anumite probleme și întrebarea este intenționat exagerată puțin, dar mă interesează tendințele și preocupările tale. Oare cum o să arate
cursul de drept civil predat în anul universitar 2040-2041 de profesorul Răzvan Dincă? Pot recunoaște că m-ai mai avertizat că o să îmi pui această întrebare și am în fiecare calup două întrebări la care nu știu răspunsul și m-am hotărât să intru în discuție. Dar sensul întrebării este tendințele și cum le percep tu acum. Important este să rămânem atenți la tot și la toate, cum am mai spus. Nu știu cum va fi studentul din 2040, dar cursul ar trebui să fie adecvat la el. Nu știu care va fi evoluția tehnologică a instrumentelor cu care te poți adresa studentului din 2040. Vorbind mai devreme despre inteligența artificială, eu ți-am spus ce cred că ar trebui să învățăm pe studenți în legătură cu ea acum. Nu o putem ignora. Trebuie să învățăm. Nu știm cum evoluează, nu știm ce face. Nu știu cum va evolua. S-ar putea să nu mai trebuiască să o verifice. Mi-e greu să spun ce va mai rămâne să-l învăț pe student dacă juristul pe care îl fac eu acolo devine complet inutil, pentru că altcineva știe automat, sigur, mai bine decât el toate lucrurile pe care le învăț eu. Nu știu. Să vedem. Să vedem unde nu reușește ea, ca să acoperim noi ce mai rămâne până la perfecțiune. Am înțeles. Revenim la o întrebare mai lumească și la care complicațiile sunt de altă natură, nu de evoluția tehnologiei și plusurile și minusele ei. După cunoștințele mele, examenul grilă sau testul grilă ca instrument de evalua studentul, absolventul, viitorul cursant la INM sau la INPPA e criticat de când lumea, așa cu suișuri și coborușuri, dar numitorul comun rămâne, toată lumea îl critică. Și în acest context, vom asista vreodată la dispariția examenului grilă pentru juriști în facultatea de drept și după, sau mai degrabă la extinderea lui și simte-te liber să elaborezi, că știu că sunt tot felul de alte... Critica e bună, e constructivă, dar cred că o critică justă trebuie să fie echilibrată și să vadă și ce are bun obiectul criticii și trebuie păstrat, și ce are rău obiectul criticii și trebuie înlăturat. Cred că un examen care constă exclusiv în exerciții grilă e sigur o abilitate pe care el nu o poate verifica, și anume abilitatea de a formula raționamentul, abilitatea de a formula argumentul juridic. Limbajul juridic și coerența lui. Abilitatea nu de a deprinde, ci de a formula în limbaj juridic în mod coerent un argument de drept. Asta nu poate forma examenul grilă. Dar cred că e singurul lucru pe care nu-l poate verifica. În rest, el verifică foarte multe lucruri. Examenul grilă, dar cu grile deschise și nenumărate variante, se practică și la admiterea în barourile americane, care este recunoscută a fi un examen foarte greu. Grilele pot verifica inteligența, înțelegerea, cunoștințe aprofundate și foarte variate, pentru că grilele, putând acoperi în fraze scurte nenumărate probleme, permit practic cel mai larg evantai de cunoștințe cu putință să fie verificat. Ce spui mi-amintește, scuze de întrerupere, când dădeam noi examenul de admitere la drept, erau grilele alea istoriei cele mai dificile, erau alea cu relația cauzală, în care erau nu știu câte variante și dacă nu înțelegeai care e cauza și care e efectul, niciodată grila nu... Înțelegeai, da. Deci alea testau minunat înțelegerea. Și erau grile. Făceau jocul pe care acum încercăm să-l facem tot la admitere cu grilele de gândire critică. Avem o astfel de raționament logic, da. Am introdus chestiunea asta pentru că vroiam să atingem funcționalitatea de verificare a înțelegerii pe care o avea înainte examenul de istorie. Pe vremea noastră avea examenul de istorie prin intermediul acelor grile care verificau relații cauzale. Deci o grilă poate să acopere aspecte de înțelegere. Poate să acopere chiar și aspecte de limbaj, dar cu această limitare, nu de formulare în propria limbă, dar de verificare a unor subtilități în limbajul juridic al formulării grilelor. Asta se poate face prin intermediul unui exercițiu grilă. Sunt foarte multe
abilități ale juristului care pot fi verificate prin grilă. În plus, cu noile tehnologii, că tot vorbirea, printr-un un test grilă în cursul unui seminar, poți verifica foarte rapid deprinderea cunoștințelor administrate în cursul acelui seminar. De asemenea, poți verifica la începutul seminarului care e nivelul de cunoaștere al materiei deseminarizat cu care intră în seminarizare studentul. Asta, instrument de lucru excepțional de pragmatic și de... Acum pun întrebarea, le vine în Classroom instantaneu, răspund, feedback-ul este imediat, este automat în funcție de răspuns. Nu poți face asta cu un examen de tip, nu știu, sinteză sau discurs. Niciun fel de discurs nu-ți permite această instantaneitate a unor verificări de bază. Verificările de bază sunt foarte importante. Pentru că fără bază nu se poate construi. De aceea eu nu cred că trebuie eliminate examenele de grilă, ele pot fi perfecționate. Sigur, nu trebuie să se limiteze, cum din păcate se mai întâmplă inclusiv la examenele profesionale, la decupat din legi anumite texte și a le solicita și candidaților de memorie să completeze, să completeze termenul de 5 zile, 3 ore sau 24 de ore. Exact. Ca să... E atroce. Da. E atroce. Și din punct de vedere, cum să spun, juridic este atroce, pentru că cu siguranță că textul ăla e o normă specială față de altele, care sunt generale și la el există niște excepții și prin urmare, din punct de vedere logic, s-ar putea ca bifarea variantei așa zis corecte să conducă la rezultate logice și juridice incorecte. Da. Deci asta sigur că trebuie evitat, dar sunt metode mai perfecționate care permit ca examenul grilă să fie un instrument de evaluare foarte, foarte adecvat. Rămânem cu concluzia că grila nu e așa de rea și o să mai vedem un peisaj. Trebuie completată însă cu un exercițiu care să solicite candidatului să formuleze el însuși. Răzvan, mersi frumos pentru dialogul excepțional de interesant. Ne revedem curând pentru a doua parte a lui, așa cum am promis prietenilor noștri. Rămâneți cu bine, la revedere! Mulțumesc foarte mult!